Omului Magritte, asta e Elsa. Fiul omului învață să înoate în marea merelor verzi, stând pe spate. Și cerul îi se pare verde, iar măurițe sături fine estompate. Culcat pe o parte, fiul omului învață să fie omul, ieșit la mal, în haine de cril și alge. Și cerul îi se pare prea aproape, norii fără franjuri, alergați, stând în picioare. Fiul omului, încercat de nostalgia de a fi singur, evită să se recunoască printre ceilalți fii. După mărul verde se ascunde, cerul pare iarăși nesfârșit și pur, dar nimeni nu știe. Încotro fiul omului privește. Se spune că zâmbește printre poame și frunze. Se spune că mărul este cană, cerul, marea în care fiul omului pescuiește, cifre impare și cuburi devenite, peștii zburători, în aerul rarefiat al nordului. Se spune că uneori,